Ia să vedem ce facem noi ca cetățeni cinstiți când găsim pe stradă un portofel cu o sumă de bani în el. Eu, domnule, eu. Dumneata. Noi când găsim pe stradă un portofel cu o sumă de bani în el, noi mergem undeva și împărțim. Nu e bine. Altcineva. Dumneata, ăla cu cățelul. Dacă ne ajută Dumnezeu să găsim un portofel cu bani, cu o sumă de bani pe stradă, mergem undeva și numărăm, ca să vedem cât ne-a adus norocul. Nu e bine. Altcineva. Dumneata ăla slăbuțul. Dacă noi găsim pe stradă un portofel cu bani, ne uităm să vedem dacă e pe aproape cel care l-a pierdut. Bun. Ca să nu ne vadă când îl luăm. Dacă nu e, îl luăm și fugim. Nu e bine. Permiteți? Poftim. Noi, dacă găsim pe stradă un portofel, un portmoneu, un portvizit cu bani, anunțăm imediat miliția. La telefon 22 22 22. Bun. Foarte bine. Ăsta e răspuns. Felicitări.